A doua. A doua. E dat drumul acolo sau? Da, da. A doi la cafea. Dubla 2. Dom'le, să zice Tara să se iasă așa. O luăm frumos. Am zis că... Făcut frumos. Și ne uităm. 16,17. 7. Hai să fie la... Am zis că facem la 5, da? 16,5. Da, da. Fac frumos. Ne plantăm aici. Am zis că pregătim. Și după care tapăm, da? Dom'le, frumos, aranjat. Mai avem ceva de făcut? Da. Dăm prima tură de apă până în gel, corect? Ne uităm pe acolo să curge frumos, pac, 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 pac. Se ia limonatul. Hai bă, băiatule. S-a strâns în asta. Se ia the coffee, pot, se pune așa, nu-l mai punem pe ăla că ăla e. Ia-i măcar Tara la Hai să ceașcă luăm ca să Tara la vedem ce ceașcă. cantitate ne iese. Tara la ceașcă. Tot frumos aici, totul în regulă, toate bune și frumoase, îi dăm drumul la mașinărie, da? Dar ce schemă! Și teoretic ar trebui să ducă până în 24 de secunde, corect? Să vedem unde iese, având în vedere că reglajul din nou n-am aruncat tura aia. Uite. Mamă, la 24 de secunde. Asta înseamnă că la următoarea cafea Și ne-au ieșit 37,6 grame. Deci asta înseamnă că e bine. Doamnelor și domnilor, mai second coffee. Pun trucă și să faci așa. Și dacă nici acum n-are ce trebuie, mă apuc de schi alpin. Cheers! Zici că am făcut-o eu. Eu am cules-o, a fost senzație. Mai bună ca prima. Mi-a ieșit aromă. Ma, dezvăț.